Bună ziua! Stăm de vorbă cu domnul Gasan, reprezentantul Asociației Culturale Româno-Arabe Ierusalim din Cluj-Napoca. Ce ne puteți spune despre campania europeană pentru sprijinirea recunoașterii statului Palestina? Bună ziua! Această campanie se desfășoară pe întreg teritoriul Uniunii Europene și chiar și în România se desfășoară în mai multe orașe, de la București, Craiova, Târgu Mureș până la Cluj și alte orașe din Moldova și din sudul României. Dorim să strângem în această săptămână în Cluj-Napoca peste 4.000 de semnături, iar obiectivul acestei campanii urmărește sprijinirea a ceea ce se va întâmpla în luna septembrie acestui an. În septembrie 2011, Palestina se va declara stat independent și suveran cu voturi depline în Organizația Națiunilor Unite. Teritoriul pe care se va întinde noul stat palestinian va fi cel în granițele anului 1967, cum pot fi observate în acea imagine, adică Cisjordania și Gaza. Astfel sperăm că acesta va fi primul pas spre pace în zonă, având ambele popoare, israelienii și palestinienii, un stat al lor.